Salutare, salutare tuturor! Ce mai faceți? Nu ne-am mai văzut de o săptămână. Eu am fost plecat în Italia, am fost plecat în Spania, ați văzut în vlogurile anterioare. Dar acum m-am întors pe plaiurile noastre, pe zona noastră frumoasă, unde găsim denari, fibule, arginți și alte chestii interesante și comori. În afară ați văzut și voi. Nu prea am descoperit mai nimic. Am fost chiar și pe plajă alături de Miruna, am fost și pe plajă în Italia. Bă, fraților, nu am găsit absolut nimic. Am găsit numai folii, numai gunoaie și să nu vă mai zic că Spania este plină de gunoaie, de zone cum ar fi ca asta, cu mormane de gunoaie. Deci am crezut că numai în România sunt gunoaie, dar uite că și în Spania sunt gunoaie. Deci să nu vă gândiți că dacă mergeți în Spania, în Italia sau în altă țară, o să găsiți chestii foarte interesante. Doamne, aveam un chef de detecție să vin aici în țară, la noi să detectez. Problema știți care este? Au început căpușele, deja am văzut una pe mine. Insectele, țânțarii, am fost și mușcat de țânțari, dar nu mai contează, asta e. Data viitoare mi-au ceva pentru căpușe și pentru țânțari, să vedem ce mi-au de la farmacie. Și am venit astăzi în pădurea mea minunată. Aici mi-am început eu cariera mea de detectorist, să zic așa. Aici am făcut primele mele detecții când aveam eu detectorul la vechi, Nocta Simplex, și m-am întors să vedem dacă ar mai fi ceva pe aici. Pădurea asta a fost detectată de peste 100 de ori, cel puțin de 20 de ori am detectat-o eu, și mereu a scos monede și chestii interesante. Acolo detectorul de metale pregătit, folosesc detectorul de metale Garrett Vortex VX9, pe care îl găsiți pe geardetect.com. Iar acum, dacă ești client Geardetect, beneficiezi de un curs video, da? După ce îți cumperi detectorul de metale, noi te vom suna și vom explica cum funcționează detectorul de metale, ce face fiecare buton, că eu aceste sfaturi nu le-am primit când mi-am achiziționat detectorul de metale, dar noi te vom învăța, deci dacă ești client al nostru, te vom învăța cum funcționează detectorul de metale, ce face fiecare buton, sfaturi importante pentru detecție, dar nu numai, și alte chestii foarte, foarte utile pentru tine. Hai să nu mai vorbesc atât, că dacă stau să vorbesc mă lungesc 20 de minute, că vreau să detectez și vreau să mergem să detectăm așa în spatele meu. Iarba cam mare, dar ne vom descurca. Haideți să vedem ce descoperim astăzi cu detectorul de metale. Revin la primul semnal. Și după mai bine de 25-30 de minute prin care am mers prin pădure și nu am avut niciun semnal, am primul semnal foarte bun. O să întorc camera să auziți imediat. Fai de capul meu cum sună, ar putea fi ceva de argint sau de bronz. Ia auziți. 86, 89. O monedă de argint? Cum ar fi să fie o monedă de argint așa din prima? Doamne, ce bine sună. O monedă de aia otomană de argint. Wow. Hai să vedem ce avem. Sună extraordinar de bine. Ascuțit, tare și număr mare. Doză n-are cum să fie, că doza sună altfel. Ia să vedem ce avem noi aici. Uitați așa că e pe aici. Hai să dau eu detectorul mai încolo. Unde mă, în pământ? Sau ești? Monedă, fraților, primul semnal monedă. Ia uitați-o. Cred că este 5 sau 10 bani 1867, că aia sună așa tare. Primul semnal, o monedă. Ce monedă o fi asta? Are o formă cam neregulată așa. O dăm aici unde ne place nouă, pe pantaloni. E băgăm la spălat de seară. Ia să vedem. Bă, scrie... Totuși cred că este vorba de un crăițar, cum îmi place bine să-i zic. 1816. Sau ceva rusească. Ce să fie asta? Ia să-i dau cu puțină apă. Să vede aici cineva pe ea. Se vede un nene pe ea. Cine e ăsta? Franz Josef, cine? Prima monedă.
Și este una veche. Hai să o mai curăț puțin. Deci am încercat să o curăț, i-am dat cu apă, dar degeaba, e stratul foarte gros de mizerie, o voi curăța acasă. Dar se vede clar că este cineva care se uită spre dreapta, aici se vede nasul, aici se vede bustul. Nu știu cine ar putea fi, dacă știți voi să lăsați în comentariu. Pare că ar fi o monedă pe la 1800, ceva. Nu știu, poate știți voi că nu mă pricep. Și până una alta, hai să mergem mai departe. Sau hai să mai dau aici în locul ăsta, să vedem, poate mai sunt și alte monede și nu avem doar una. Că de obicei unde e una trebuie să fie mai multe. Nu mai. Din păcate doar asta a fost aici. Mergem mai departe. Vedem ce mai descoperim. Hopa, ce avem noi aici? 74. Cred că avem încă o monedă. 74, ia uitați-vă pe linia din jumătate, pe bara din jumătate. Ia să vedem ce avem aici. Că sună foarte, foarte bine. Ia, să vedem ce avem aici. Haide mă cu ceva frumos. Opa! Ia uitați-vă. Ce e asta? E o nasture. Un nasture și ia uitați-vă aici. Ia uitați-vă țânțarii. Vedeți? E plin de țânțari în pădure. Este un nasture din asta cu 4 găuri de cămașă militară, spune eu. O nasture. Bă, dar suna ca moneda, cât de tare sună. E de aluminiu. Ce bine sună. Deci nu pot să cred ce am scos. Ceva ce îmi doream de foarte mult timp și n-am mai găsit. Fiți atenți ce am descoperit aici. Ia uitați-vă. Aici jos, ce se vede? Un inel. Am descoperit un inel din ăla de boier, din ăsta cu semne din astea pe ele anti de ochi. Inel medieval. Ia uitați-vă. Cât de frumos. Ce micuț e. Vedeți pe unde sunt? Pe un drum. Mereu dau pe drumuri. Că știu că lumea a pierdut chestii faine. Ia uitați-vă, are 3 cerculețe din astea. Foarte, foarte frumos. Din bronz. Superb. Uitați-vă și voi cât de frumoasă poate să fie această pădure. Și vreme, că mai devreme început să plouă și acum s-a mai liniștit vremea. Și este pădurea care niciodată nu o să mă dezamăgească. Mereu o să scoată chestii frumoase. Deci imposibil, de câte ori am fost aici am găsit monede, inele și monede de argint și alte chestii faine. Hai să mergem mai departe, vedem ce mai descoperim. Am mai găsit câteva sârme, dar nu le-am mai filmat. N-avea rost să vă plictisesc cu sârmele, sap doar semnalele bune. 64. Ăsta e bun, aici lângă buturug asta. Ia să vedem noi ce am putea descoperi la numărul 64. Hai sună. Și tot sârmă. Monedă. Ia uitați-o. O nouă monedă. Asta de cât e? Cea de-a câta? A doua monedă, nu?
Un leu cu porumb. Frumoasă și asta. Ia uitați-o. Un leu cu porumb. Aici parcă are o coroană. Și aici are leu. Leu, doamne, porumbul. Un leu cu porumb. Frumoasă. Mai am aici un semnal bun ce sună bine. 61. De obicei la 61 am mai găsit sârme sau dacă nu, monedă de 3 sau 5 bani. Ia să vedem acum ce noroc avem. Dar unde e mai adânc, cred. Da, să dăm cu detectorul. Mai adânc. Ce ai, mă, de face așa, mă? Gata, ho. Ia să vedem. Ia să vedem noi ce avem aici. Am scos? Oho, monedă! Am avut dreptate. 3 sau 5 bani, aia de aur. Am avut dreptate. V-am zis? Sârmă, monedă de 3 sau 5 bani. Că astea sunt așa la 61 pe Vortex VX, nu? 5 bani. Moneda de aur. Din 1952. Cea de-a treia monedă. Deci 3 monede și un inel. E bine. Mergem mai departe. Am mers și am un nou semnal. De sânciurui, de țânțar și de căpușe. Ia să vedem ce avem aici. 67, 71. Ia să vedem noi ce ne aduce soarta. Să fie mai adânc. Stați așa să mă dau mai în spate. Să fac groapa mai mare. Oh, era o folie deasupra. Cum de n-am văzut-o, mă? Ia uitați. O tablă. Ne mai încercăm norocul odată. Cu un alt semnal. Un 51 de data asta lângă buturug aici. 51, ia să vedem. Sârmă sau altceva? La suprafață pare. Ce sună aici? O sârmă, un inel de porumber. O bilă, o alică, ceva? Cred că da, o alică, ia uitați. A, nu e un mic glonț, mă. Ia uitați-l ce glonț mic. Un glonț de pistol, de ce-o și asta? Doamne, dar ce mic e. Uitați. Un semnal foarte bun aici. Un 65 aici lângă buturug asta. Ia să vedem, 65. Tot un glonț. Am scos. Opa! Ia uitați-vă! Ce se vede acolo?
Ce avem noi aici? Un inel, fiți atenți. Un inel. Wow! Și uite-l pe ăsta, cred că e de argint. Uite ce modele are. Mamă, al doilea inel. Wow. Are o cruce, are ceva aici pe ei. Și uite cum e jos aici a făcut, vedeți? Wow. Doamne, ce inel frumos. Am băgat aici la furnici. Stai că nu e bine, trebuie să mă îndepărtez, că sunt furnicile. Doamne, ce inel frumos. Cel de-al doilea inel. Hai mă, focalizează. Este superb. Ăsta e mai mare. Ia să încerc eu să-l bag pe deget. Ia uite-l. Wow. Ce frumos este. E perfect. Pot să mă însor acum. Pot să mă însor. Pădurea asta niciodată nu m-a dezamăgit. De câte ori am fost în pădurea asta, mereu am descoperit obiecte faine, obiecte vechi și inele și monede și chestii interesante. De ce nu-i fi venit eu aici, nu știu. Că am zis, bă, am fost de atâtea ori, nu mai are rost să vin. Dar eu aici trebuie să vin, că aici sunt chestii faine. Dacă am găsit odată, găsesc și a doua oră și a treia oră, mereu găsesc. E pădurea foarte mare. Îl știți pe Nelson Mondialu sau pe ăla de își pune bijuterii? Cred că ăla e Nelson Mondialu, dar are inele și bijuterii, așa sunt și eu acum, uite. Mai am nevoie de 3 inele și am toate degetele ocupate. Stăpânul inelelor. Am mai descoperit aici 25 de bani din ăia cu tractorul. Ia uitați-vă. 25 de bani cu tractorul. Foarte frumoasă, din asta de aluminiu. De sună asta, sparge difuzorul la detector. Ia să auziți. Mamă, cât apaie în jurul. Ia uitați. Problema e că sunt foarte mulți în țară, m-au ciuruit, nu știu cât o să mai rezist. Și nu prea sunt semnale, deci merg ca nebunul, nu prea sunt semnale pe aici, foarte, foarte puține. Dar și când sunt semnale bune, asta e interesant la pădurea asta, că dacă ai semnale, măcar știi clar că e monedă sau ceva mai interesant. Nu mai sunt și sărme și gunoi. Ia să vedem ce avem aici, 61. Cred că avem din nou o monedă din aia de 3 sau 5 bani, că sună la același număr. Ia să vedem. Să vedem că sună pe aici. Hai mă, cu o monedă de aia de 3 sau 5 bani. Unde e, mă? E monedă, mă, sau? Doamne. Sună, dar nu... A, uite, monedă. Ia uite-ți-o. Oh, mi-a căzut. Ce mai de fier? Am o monedă, dar e din aia, din fier. Cred că e cu Alexandru Ioan Cuza. Da, uite, Alexandru Ioan Cuza, îl vedeți aici? 50 de lei, mi se pare că este 1992 sau 1993, ceva de genul. 50 de lei cu Alexandru Ioan Cuza. E ciudat că și asta sună la 61. Încă o monedă. Cred că am 4 sau 5 monede descoperite. Ia să le caut eu. Ia uitați-vă ce am descoperit până acum. 4 monede, un nasture și 2 inele. Păi stau bine rău de tot. Stau bine. Și cam atât pentru astăzi. Nu mai stau pentru că m-au ciuruit. Deci pur și simplu m-au ciuruit insectele. Nu mai rezist, nu mai pot. Țânțarii ăștia beleahului. Am stat cam 3 ore, mi-e și sete când am avut apă la mine la mașină. Și ne vedem data viitoare cu următorul episod. O să mă duc alături de Ninel, cred,
să vedem, poate merge și Mihai, sau poate mă duc mâine cu Mihai, să vedem pe unde mergem, să vedem ce păduri ne alegem. Sau poate venim tot aici, dar mi-au o mască din aia, mă duc la Decathlon undeva, mi-au o mască, uite, sunt țânțari peste tot, sau nu știu cu ce să-mi dau să scap de țânțari ăștia. Vă mulțumesc că v-ați uitat la video, am găsit 2 inele foarte, foarte frumoase și câteva monede, asta e cam sărăcie în pădurea asta, dar ce să faci, asta e, așa sunt zilele de detecție, sunt și zile mai bune și mai proaste. Pentru mine asta a fost o zi foarte bună cu 2 inele și cu 4 monede, am avut zile când n-am găsit nimic. Hai, vă mulțumesc că v-ați uitat la video și ne vedem data viitoare, numai bine, v-am pupat, pa, pa!